Silvășan și Bud se mișcă foarte mult pentru a crea culoare. Eric îi trimite lui Buzean. Zaharia îl blochează pe Bonfim. Vine centrarea spre Bud, dar Nibom. Lovitură liberă pentru echipa din Mediaș. Pasa lui Ionuț Buzean. Jocul continuă, intervine acum. Și timișorenilor în defensivă, dar rămân la părerea că sunt faze, sunt momente în care defensiva timișoreană doi, își așează mingea pentru o centrare, fentă de centrare, a intervenit în fața sa Ionuț Buzean și câștigă această minge, se joacă pe contre, parcă ar fi ultimele 5 minute ale totuși făcând o figură frumoasă, chiar și în Ștefan cel Mare au pierdut cu greu, deși au jucat cea mai mare parte a meciului în inferioritate numerică, iar Dinamo Mușchi a avut două penaltiuri, Faniolul rămâne jos, nu poate să scoată, ba da, în cele din urmă, șut pe jos și pe lângă. În scurt timp va începe și partida de la Buzău, dintre Gloria Buzău și Oțelul Galați, transmisă de asemenea de GSP TV3. Una dintre ultimele faze ale acestei prime reprize, pentru că am intrat în ultimul minut, al primei reprize. Din nou bănățenii cu aproape toată echipa în propriul careu, minge deviată cu capul pe pe timișoreni, surprinzător de șters au jucat timișorenii, dacă ne gândim, dacă comparăm acest meci cu ceea ce a jucat Poli Timișoara în fața echipei Pandurii Târgu Jiu runda precedentă. Am avut mult ghinion în acest campionat, recunoștea antrenorul Cristian Pustai. Devansează încă o dată pe Zubar. Pasa este însă imprecisă. Ajunge până la urmă la Munteanu. Nici Gherlem nu prea mai poate, cam în noată. Altfel aș putut să imită pretenții la acea pasă a lui Munteanu, care a ajuns până la urmă la Todea. Hoban. Hoban pentru o centrare care îl pune în dificultate pe Hugo Luz. Munteanu! No, ce execuție! Pe teren propriu de Gaz Metan Mediaș, doar 3 la număr în acest sezon din 9 partide cu Craiova, Dinamo și Iași. Au fost 3 egaluri cu Urziceni, Brașov și Astra Ploiești și 3 înfrângeri cu Ceahlăul, cu Steaua și cu Poli Timișoara. Cu Timișoara a fost un adevărat dezastru, 2 la 6 a fost rezultatul final. Demvangera. Încă o dată Gherlem, acțiunea lui Gherlem, trecere frumoasă, se repliază Buzean. Probleme pe axul central al defensivei pentru Gaz Metan Mediaș, acolo unde Vasluiul are câțiva. Demvangera. Încă o dată Gherlem, acțiunea lui Gherlem, trecere frumoasă, se repliază Buzean.
probleme pe axul central al defensivei pentru Gaz Metan Mediaș, acolo unde va